trăiesc. Fac privilegia, e lege, miliții o să mă lege. Oi, ce vedea, am pus-o de-a bine, stop ce doamnele la spăr. Stăm să cum de frică. Suge, mă, a pulă. Ia pulă în gură. Bine. Eu? Nu, eu. Mă, ce față ai? Ia să văd ce muie. Ia să-mi văd eu. Uite, două panorame. Trebuie să mă schimb. Mai fac mă, că asta e penală. Frate, bălea când vine cardul. Dacă-mă păscare, ce luată și nu cred, deci mai trăi dacă te pierd. Nu mă dați în viața mea, mai bine mult decât să te văd cu altcineva. Te iubesc, din prea multă iubire sunt zile când știu că greșesc. gata, mă, nimerii să moară, mă.